de ce pui de aici. Se pregătește să deschidă rândul al treilea prietenul meu, George Vulturescu. Care și mai știe din de unde se adaptă harta. E de înălțime. În copilărie aveam jurnal ca tot școlerul, știi, și era vârsta teribilistă și aveam un jurnal și moto aveam din poezia lui Eminescu, aceea stelele în cer, deasupra măilor, al depărtărilor, până ce pierd, până în umor pleacă-te îngere, la trista în plângere, plină de amor, nu știu de ce am scris atunci. Acum am aflat că e de fapt ultima poezie pe care a scris-o Eminescu, care i s-a găsit în... Nu, așa am citit. Și vreau să zic că tot în noaptea, poezia pe care vă citesc e în ecou tot unor versuri ale copilăriei, de care vreau să stau departe, o mamă, dulce mamă, din negura de vrem, deasupra criptei negre, dar tine tu mă chem. Deci, în acest ecou, unde e? Dă-mi oglindă. Era la fereastră, la locul ei, aceeași din tinerețe, rotundă și rotitoare, cu picior de lemn, cum se vindeau la bălciuri. Se privea zilnic în oglinda ei, ochi de timp, intim cochet. Uite-o, mamă, oglindă oglinjoară. Se privea când își privea, punea baticul, atunci și mai de ună zi, la fel ca altă dată. Țaica domnica a rămas fudulă și la 80 de ani umblă îndulbănită. La fel își prinde baticul la ceafă, ca nevestele tinere. Doar nu o să-mi pun baticul, o să-l leg sub bărbie băbește. Caleana lui Jane, tânăra muiere care umblă așa de când l-a luat pe babalucul de Jane, mai bătrân ca taicăsu. Și ăla a furisitul îi dădea o seceră tocită la cum să obosească, iar seara... Și ea, să femeie tânără ce era, să nu mai dorească bărbat la pat. Femeia în seara, după muncile câmpului, domnica se dădea cu nivea. Și o cremă, pe vremuri avea Maria, contra pistruilor, n-am înțeles niciodată că nu avea pistrui, dar îi plăcuse numele Maria, atât citise. Avea pielea obrajilor întinsă, doar câteva riduri rătăcite pe aici, pe acolo. Dă-mi oglinda. Uite-o, mamă, oglindă oglinjoară. Și-și examina îngrijorată petele maronii apărute pe gât și pe la ureche. Ce-i cu ele? Nu le-am avut. Sunt pete de bătrânețe, mamă. Nu înțelegea. Și oglinda o privea străin. Și crema nivea era străină. Nu o mai simțea pe obraj. Și nu-și mai recunoștea nici chipul. Când își puse pe cap mai întâi o căciuliță de copil. Cu grijă. Mai pe frunte. Să nu-i se vadă părul alb. Apoi își desfăcu de la ceafă și își prinse baticul sub bărbie. Absent, că era frig, tot mai frig. Mulțumesc.